Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt colecția mea de petarde. Aici avem 9 mitraliere cu T40 de foc cu mina. Sunt foarte de calitate. Am uitat să vă spun, toate petardele care am sunt comandate de pe Pirobum. Pirobum e un site de încredere, e bun site-ul, găsești foarte multe petarde pe el. O să vă las un video și cum poți să intri pe site și să comanzi. Deci aici avem 9 mitraliere, că au fost 10, dar unde am pușcat 9 mitraliere cu T40 de foc cu luna. Aici avem o jumătate de pachet de FS3 și încă 2 întregi. Nu uitați să vă spui, categoria P1, sunt legale. Sunt din 2023, au un gram și au 1,8 gram pe bucată, cu atâta am eu comandată. Apoi au un aproape un set de Mamba 1, doar unul lipsește. Hai să scot unul să vă arăt, asta că nu pot să-l scot, să vă arăt, că nici eu nu știu câte grame are pe bucată. Aici scrie pe spate, stai să mă uit să văd, 1 gram pe bucată, sunt legale, categoria P1, și astea sunt legale, sunt foarte calitative și bubuie destul de tare la 1 gram, și feșetele bubuie destul de tare la 1 gram. Așa, apoi am un corsar, un pachet de corsar cu 3 focuri, 100 de bucăți în pachet. Și astea sunt, adică nu e așa tare, dar de distracție sunt bune. Apoi am un pachet, jumate de picolo, dar o să mai vină niște picolo, pentru că mai am dat o comandă, dar încă nu ne-a ajuns. O să fac mystery box la comandă, cam așa, picolo, toate produsele sunt de la Fire Shop. Are 0,31 de grame pe bucată. Am dat unul. Apoi trecem la ceva un pic mai mare. Trecem la ceva un pic mai mare ce am prezentat acum în ea. Adică un pic mai mare. Că zic doar cu foc. Costar cu foc tare. Trebuie să vă redesc, să vină la spac și vă arăt cum și eu sunt într-o. Sunt calitative. Toți. Calitativă, foarte bune, bubuie destul de tare, bubuie foarte tare. Hai să vă arăt și un picolo corsar, că de să nu vi le-am arătat. Cam așa sunt. Sunt destul de bine, bubuie tare. De astea cu 3 focuri o să vă arăt. Alea cu 3 focuri, nu știu, alea cu 3 focuri. Sunt aceea pachetul, am cam 2 pachete. Doar că una n-am desfăcut-o. Trebuie să scot una să vedeți. Uite, cam așa sunt și astea cu 3 focuri. Astea sunt așa cu ceva roz, catran roz. Așa, cam așa se prezintă. Așa. Mai departe trecem la ceva mai mare. Aici. Vampire FS5, FS5 adică vampireț, am avut un set, doar că am pușcat una și mi-a rămas 5. Sunt foarte bune, calitative, sunt foarte bune, fac și un fel de flamă. Deci au fitil lung, aveți timp să mergeți lângă ele și la pas, să vedem câte grame au. 2,5 grame au. Destule puternice. Este, nu știu cât au, stai să mă ușurile astea cu 3 focuri, cât au. tot pachetul. Au 0,8 grame în bucată. Bine, după aceea la ceva mai frumos, mai calitativ. Am un circoblitz. Am avut un set de circoblițuri, dar că le-am pușcat, le-am
ăsta noaptea. Sunt foarte bune, doar că sunt cam periculoase, că pot să explodeze jos și să dea în tine, sau să vină așa într-o parte și să dea în tine, sunt cam periculoase. Astea îmi place mult la ele, că au fitilul lung și poți să fugi repede mult. Și apoi, trebuie să ceva frumos, o baterie Saturn Miseli, cam așa 50 de focuri. N-am probat-o, asta nu prea are fitilul lung, i-am văzut fitilul, îi destul de lung. Aici se vede doar un pic fitilul, ăsta se vă arăt, dar când o scos din ambalaj, ăsta e mare fitilul. Și asta e foarte faină. O trecem la ceva mai mare. Pirobum 18 grame. Trebuie să scoatem una din pachet, că n-am scos-o. Astea nu sunt legale. Adică nu știu dacă stai să mă uit dacă sunt legale. Categoria NEC 18 grame, categoria F4 nu sunt legale. Astea nu sunt legale, dar sunt bune, sunt foarte calitative, au dop și mamba, unul au dop în spate, sunt foarte calitative. Una de asta vreau ca să-i mai bag. De asta vreau să-mi dea praf de pușcă înăuntru. Aici am Red Baron, adică pirobun 30 de grame. Scot unul ca de la red. Așa. Ba, nu-mi place mult la astea, că au fitilul scurt. Și la asta o să mai adaug praf. Sunt ilegale, nu sunt legale astea, nu sunt legale. Categoria F4. Trebuie să văd unde. E, da, categoria F4, ilegale. NEC 30 de grame au. Dar bine că n-au 30 de grame, în cântăritul n-au numai 20. Cântăritul n-avea 27 de grame. Ca mințesc că așa nu pun întotdeauna ce trebuie la ele. Dar n-ai ce să le faci, ce să le comanzi. Cam atât a fost colecția mea de petarde. Trebuie să mai vină încă un colet în valoare de 350 de lei. Astea sunt în valoare, coletul ăsta care am aici, sunt în valoare de 310 lei a fost și cu transportul, nu mai știu cât am făcut transport, dar de 310 lei a fost și cu transportul a fost mai mult. Acum o să vă zic petarda mea preferată sau artificia mea preferată. Asta e artificia mea preferată. Asta și cu asta de 30 de grame. Astea sunt și acestea de asta. Și fece trebuie de mamba 1 și fece trebuie de prea mult. Cam atât a fost colecția. O să fac, urmăriți-mă că o să fac pe, să fac tot pe YouTube aici. O să fac când o să vină a doua comandă. Pa, pa!